I-a scos de pe killer, a scos dracii din ea. Auziți un pic. Am ieșit cu leneși ăștia doi, cu scuteriștii ăștia doi, pui mei. Ia-l dracu să fii cu echipamentul tău. Zici că mergi la nuntă, în pula mea. Da, mă, merg la relaxare, nu merg să mă fuc. Da. Îți place să-i dai cognituri de-alea? Bă, dar să vezi când îi dau inferioară. Brrr, ce mari vă face. Morții tăi. Iuhu!
Ce face? Te-ai gândit cam târziu să scoți ăla. Bă, ce-mi place pe aici, bă, pe la Daca. Panoramă de focus, futu-te în gură din mers mi-a dat. You know what time it is. Marvin Devine, Huber, Axel, and you know how we do. Yeah, I got the juice, yeah, I got the juice. Whip game cool, make them look like cool. Always play it cool, that's the biggest rule. Forget what they doing, keep on doing. Let's go. I've been making loot since like 22. Ask me how I made it right here in the booth. I'm always pursued cause of what I pursue. That's greatness, yeah, I gotta make it, I got things to lose. Boy, wanna get in my crew, but you can't get in my crew. Me, Axel, and Huber, way too fireable. When this joint drop, better call the troops. And when you hear the drop, better raise the roof. Better raise the roof. You already know what happens when we link up. Let's go. Yeah, I got the juice, yeah, I got the juice. Whip game